Pregătește-te pentru meciul de mâine cu coreografia cu aia, lasă tu detaliile. Te-a oprit la fix. Te-a oprit. M-a oprit la fix. Da, da, da. Domnilor, ce să vă spun despre... Vom avea 50.000 mâine seară? Nu știu dacă 50.000, pentru că e acea peluză care nu este deschisă decât pentru oaspeți. Hai să vedem și să verificăm din sursele mele. Știți că eu sunt cu sursele alea 100%, că au luat un număr de bilete de 1700 de bilete. Nu vreau să fiu ironic, dar merită să o spun și pe asta. O vreau toată peluza. Dacă ei nu au fost răsare să vând 1700. Să vedem dacă nu cumva e o strategie. Din sursele mele, cred că este o strategie ca ei să nu vină, dar în schimb să țină cele 1700 de bilete ca noi să nu vindem acolo la peluză. Cred și pe asta. Vedem până mâine ce se întâmplă, pentru că ei obligatoriu vin să vadă cum noi ne bucurăm campionat și nu o să le convină. Din sursele mele, cred că nici în retur nu vor juca pe Giulești ca să nu ne bucurăm noi și să sărbătorim titlul cu ei acolo. Dar este sold out. Mâine am înțeles că se vor pune în vânzare 800 de bilete care au mai rămas din online și putem vorbi de sold out. Dănuț Lupu vine la meci? Mi-ai luat întrebarea. Robert, scuză-mă. Ce se întâmplă? Știi, prieteniile sunt prietenii. Nu vreau să existe situația ca să-i faci de unui om. Voi știți despre ce vorbesc. Pentru că există o parte, adică există o parte. Sunt amoviști care aș putea să-i fac rău, să-l aduc la peluză la noi, după aia oamenii să înțeleagă. Nu vreau să-i afectez imaginea lui Dănuț Lupu, dar el fiind și prietenul meu, eu zic că e mai bine așa, să stea acasă și să nu existe un conflict între el și suporterii de la Dinamo. Eu cred că sunteți de acord cu chestia asta și să nu afectăm prieteniile noastre cu ce facem în viața de zi cu zi. Poate vine la meciul cu CFR Cluj când chiar o să primi și medaliile. Dacă vine la meciul cu CFR, dacă vine la meciul cu CFR, nu vreau să vină în peluză, vreau să meargă la tribuna întâi, să vadă un meci, că așa mi se pare corect, ca voi, fostele glori, că vă pot spune și vouă, pentru că ați făcut ceva pentru fotbal românesc, și nu vreau să fie afectată imaginea voastră. Să mai glumim noi, să mai suntem, mai facem spirit de glumă, să mai descrețim funcțiile oamenilor. Nu cred că poți să faci un lucru ca asta, să-i afectezi imaginea unui fost fotbalist, cum e Dănuț Lupu. Dar trebuie să, Gigi, trebuie să-i rezervați locul la lojă din timp, că înțeleg că... Nu-i problemă. Avem o relație foarte bună cu conducerea și cei doi care sunt la dumneavoastră în platou vor fi invitații noștri. Eu voi lua legătura cu meme și voi stabili cu meme anumite lucruri. Îl voi ruga să invite toți foștii campioni și toți cei care au făcut ceva pentru noi, pentru Steaua, și merită să fie alături de echipa asta și de campionat și să îi felicităm și pe ei, pentru că tot timpul au susținut echipa pe care unde ei au jucat și atunci merită tot respectul nostru și ei știu foarte bine că îi respect foarte mult suporterii tăi, îi respectă foarte mult și își merită locul acolo unde vor fi ei. Mulțumim frumos. Da, ți-am spus de loc la lojă să-i rezervați din timp, că uite, Gigi Becă le-a vrut să ia 4 bilete mâine la meci și nu are. Ei, nu, pentru că dacă n-a fost grăbit, ce să-i fac? A venit și omul, ca patron, ce în ultima clipă? Este ca poate patron, ceva rezervă nu... pusă de o parte acolo. Te rămâi fără bilete. Pentru că știi că în spatele tău ai milioane de suporteri. Da. Așa că nu ne facem noi griji de Gigi că loja sau bilet. Păi nu, că nu erau pentru el, că omul vine la meciul cu CFR Cluj, probabil să... Și eu am foarte multe obligații. Păi ce faci? Faci și tu ca meme, Gigi, că meme a zis că telefonul și recuperează duminică dimineață. După ce închizi cu noi, eu nu îl pierzi am și tu?
Eu nu am cum pentru că comunic foarte mult cu suporterii la ora 6 în seara ta, am un live de la echipă și nu pot să-i ții telefonul, că la mine este vorba despre altceva. La mine este vorba să transmit suport câteva, la câteva milioane de suporteri să le transmit starea echipei. Stadion. Deci mâine dimineață la ora 11 se va deschide casa de bilete. Vor mai fi de 800-900 de bilete. Vedem. Vom face un anunț mâine dimineață. Eu voi face un live de la casele de bilete și voi anunța suporterii exact tot ce se întâmplă acolo. Și, repet, din informațiile mele, Rapidul nu știu dacă vine, pentru că au luat 1700 de bilete până acum. Prima dată au luat 400 și a doua tranșă am luat încă 300. Și sperăm să vedem dacă vin. În sursele mele spune că au luat acele bilete pentru a nu se vinde la peluza a doua. Deci tu crezi, că, tu crezi că nu vor fi suporteri rapidiști în stadion? Din ce surse am eu, din ce surse am eu, nu cred că vin. Interesant. Vedem mâine seară. Da, vedem mâine seară.